Salutare, bună seara, oameni buni și frumoși, bine v-am regăsit, e marți, e live Instagram, salut toți cei care văd în reluare. Noi discutăm despre noutățile lumii marketing și mai nou în viața voastră. E început de an, sper mult că voi sunteți pe fir. Dacă se aude, noroc, vădim salutare. Spuneți-mi dacă se aude, pentru că dățile trecute era o leacă de eco și oamenii să jăluieu. Dacă se aude, vă rog, dați-mi un plus, un minus. Se aude perfect, superb. Salut toți oamenii, toți cei care mă văd, mă aud. Știu că foarte mulți sunt în zona noi, cum s-ar spune. Și vreau să vă spun că eu mă numesc Dumitru, dacă încă nu știți, dacă la voi a apărut acest live de la un bărbat frumos cu voce extraordinară, știți că eu sunt Dumitru și eu aici vorbesc despre marketing și despre oportunitățile social media. Am pregătit pentru voi câteva noutăți. Dacă pentru voi este relevantă lumea digital, marketing, dezvoltarea afacerii, publicitatea, Facebook, Instagram, atunci neapărat cu voi să discutăm. Până atunci o să rog foarte mult să mă susțineți. Eu sunt nou pe aici, n-am mulți followeri, mulți în live, așa că dacă voi veți face interacțiunea cu acest live și veți trimite acolo, vedeți samalioticul, avion în colțul drept, trimiteți la vreo 2-3 prieteni, asta o să ajute algoritmul Instagramului să înțeleagă că Dumitru vorbește ceva relevant și merită să-l vadă mai multă lume. În sănătatea voastră. Așa, spuneți-mi care și de unde. Haideți să până voi trimiteți avioanele, până să adună lumea, spuneți-mi care și de unde și, dacă e posibil, spuneți-mi, vă rog mult, voi sunteți prestator de social media sau beneficiar? Adică tu ești companie care, de regulă, cată oameni care să lucreze? Sau tu ești specialist care lucrează în social media? Sau nici una, nici alta? Iaga, răspundeți-mi, vă rog frumos, până una alta la două întrebări. De unde sunteți? Și sunt prestator, nici una, nici alta, sau sunt beneficiar? Briceni, Italia, salut! Salut, Italia, salut, Briceniu, la Rotunda, Marcella, la Rotunda, la Ragazza, acolo. Asta te ce știu, așa că... așa, ce sunteți? Ambele. Se vine bună seara. Da, vreau să lucrez, Marcella vrea, salutare din Portugalia. Portugalia, avem acolo prieteni în Portugalia. Florești. E ca Florești scris la rând. Voi sunteți în aceeași cameră, Dobânda și Valentina? Sau asta este coincidență? UK, Bălți, prestator, ok, Dubăsari. Germania, mică afacere foto și video, doresc să învăț cum să-mi dezvolt afacerea online. Germania. Apropo, dacă la voi sunt întrebări legate de zona de social media, Chișinău prestator. Sidorco, salutare, să trăiești. Scrieți-i dacă vreți servicii social media. Și iar voi împreună scrieți, Valentina și Igor. I Dobândă. Așa, spuneam, avionașul, inimioarele sunt butoanele noastre de control care noi le avem și acolo există, voi puteți să intrați în live dacă vreți să facem o descompundere a profilului vostru sau să vă răspund la întrebarea voastră, sau există întrebare, există așa un semn întrebării, eu clicând pe el o să pot să scot întrebarea voastră și să vă răspund. Asta așa ca ordin organizatoric. Până atunci vreau să vă spun că sunt câteva noutăți. Noutatea bună este că toți cei care lucrează în social media în anul 2023, și el de sus vom binecuvântat, și el de jos vom binecuvântat, suntem între doi poli care ne binecuvântează și spun despre faptul că acest domeniu social media în anul 2023 va fi popular ca niciodată. Va fi popular atât pentru prestatori, cei care lucrează ca SMM, cât și pentru beneficiari. Pentru că azi nu există, aproape nu există,
În masă, 100% că nu există, dar individual aproape nu există instrument mai eficient care ține socializare. Adică voi, ca companie, sunteți obligați să fiți în rețele de socializare, că acolo sunt clienții voștri. Voi, ca prestatori curenți sau viitori prestatori în social media, voi azi aveți oportunitatea, nu bani ușori. O să spună și vă rog, dați-mi un plus, dacă voi sunteți de acord, cei care lucrați în social media. Că social media nu este chiar așa, tipa, și ai făcut 1000 de euro. Dar social media este o activitate destul de intensă, unde există responsabilitate, unde există proces creativ, unde creierul obosește, unde resursele interne se epuizează, unde este ardere, unde există probleme psihologice, unde există probleme tehnice. Adică asta nu este halava care chică, dar comparativ cu alte industrie, social media are un element de diferență, că el este foarte accesibil la nivel de perspectivă de intrare. Adică azi, dacă sunt, e ca cine din cei 45-50 de oameni, azi vor să intre în domeniul social media. E ca cine? Dați-mi un semn, eu scrieți. Și pentru voi am deodată răspuns. E unul dintre domeniile în care voi puteți într-o lună, două, trei, jumătate de ani de zile să intrați să lucrați. Eu văd asta nu ca oportunitate să vă faceți bani de iahtă. Eu văd pentru două categorii de persoane. Sincer, recomand freelancing-ul social media pentru două categorii de persoane. Domeniul social media recomand oamenilor care știu să scrie text, au gândire strategică, trebuie să ai flexibilitate. Experiența, creșterea voastră bună, repede, voi o primiți ca angajat. Deci voi nu o să puteți deveniți expert freelancer în jumătate de ani de zile, cum o să puteți deveniți expert în social media lucrând la o agenție digital marketing. Asta vă spun din experiență, fapt. Dar freelancer este perfect pentru studenți care au nevoie de un 100, 200, 300 euro. Pentru persoane care din anumite motive pot sau trebuie să dedice un program special. Deci nu e că nu poate el să lucreze de la ora 4. Nu e că și nu toate companiile să fie de acord ca tu să vii la 6. Lui trebuie tu și la 10. Mamele în concediu de maternitate. Oamenii care se reprofilează, oamenii care trec în altă țară să trăiască. E foarte greu să te integrezi, să lucrezi, nu știu, într-o industrie, problema limbii, problema... Dar tu fiind moldovan, rus, român, ucrainean, englez, în orice țară poți să vorbești în limba ta, deoarece tu poți online să-ți găsești clienții tăi. De aceea, Valentina, noroc, noroc Moldova-România. De ce în sensul ăsta social media îți permite această flexibilitate? Social media îți mai permite să faci primii pași în antreprenoriat. Deci este zona care, dacă știi social media, tu practic poți să dezvolți propria afacere. Pentru că tu poți să aplici cunoștințele tale de social media pentru business-ul tău. De ce eu așa de tare tăpliu și pentru zona de social media la nivel de oportunități de activitate. Dar, social media este unul dintre cele mai schimbabile industrii de marketing. Pentru că marketing este divers, social media el schimbă tare, tare repede. Când eu eram tânăr și frumos, am voia numai frumos, puteam să știu ceva și acest ceva putea să fie valabil câte un an de zile minim. Deci când eu eram freelancer, când eu eram angajat, abilitatea mea de a ști ce înseamnă, spre exemplu, pixel sau sharping grupuri, era așa o funcție, sharping grupuri. Amă, asta e mort, asta e spam, asta nu recomand. Dar era o perioadă când asta lucra. Era valabil jumătate, în un an de zile puteai să faci același lucru și era tăciotcă. Acum, tare mult schimbă. De aceea, eu vreau voi să fiți atenți,
Să vă abonați, să mă puneți în favorite, pentru că luna ianuarie-februarie va fi o lună foarte intensă de noutăți în social media. Noi avem schimbări din data de 3 ianuarie, toți cei care fac publicitate, indiferent, sunteți freelancer, angajat, business, toți cei care faceți publicitate, încă nu au intrat în aplicabilitate. Știți că el a adus o lege, dar nu toate conturile se updatează după legea asta. Dar din 3 ianuarie intră în acțiune o serie de funcții. Începând de la faptul că audiența, că poate să șteargă publicitatea, că poate să nu ți-o pornească, când te-ai poate să iei tăți banii pentru publicitate și pe urmă să o pornească, că el poate, tu ca acel, atenție, SMM și slujă-te mine внимательно, voi duceți responsabilitatea față de consecințele publicității pe care o setați pentru clientul vostru. Încă o dată, tu ai luat un client, el vinde ceva care nu este interzis sau care este interzis, clientul nu a plătit cardul, iar tu vei fi penalizat din cauza că contul e blocat și tu ești administrator în cont și tu duci la același nivel responsabilitatea față de activele digitale. Business manager, business suit, pixel, events manager, GDPR-ul, e că toate cuvintele astea strașnice, voi ați trebuie să le știți. Și aici, veste cea mai curtaie este că șinea șapă la asta, așa l-a să rupă cușul. Dacă tu azi vrei și SMM-șic, sap în direcția asta pentru că acolo este informația. Pentru că peste un an de zile n-a să fie valabilă, dacă vreți să lăsăm life-ul ăsta și peste un an de zile noi o să revedem și o să ori îmi cer scuză, ori o să faceți donatori. Dar peste un an de zile n-a să mai fie așa că orice client a să clicheze așa next, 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 next. Și la dânsul s-a dus publicitatea și este succes. Publicitatea va deveni un instrument de marketing. Cum este Google, cum este SEO. Câți din voi știu SEO? Câți din voi știu Google AdWords? Nu se pornească, dar se facă semantică ядро, cu cuvintele semantice, excludere, includere, se facă combinații. Foarte puțin știu, pentru că asta este destul de complicat. Câți din voi lansează publicitatea în YouTube? Sau lansau? Câți din voi știu să facă transmisiuni radio sau transmisiuni TV. Da? Adică sunt instrumente de marketing complicate. De aceea social media devine algoritmic pe două funcții extraordinare. Prima funcție se numește content marketing. Este crearea de conținut relevant, viral, autentic, consecvent. Al doilea moment vine publicitatea, care trebuie să fie conversională, care trebuie să fie transparentă, care trebuie să fie trăcuibilă. Acești două creiere, care sunt doi oameni total diferiți, unul creativ, unul analitic, ele vor fi foarte, foarte întrebate. Deci dacă voi sunteți în zona dată, voi trebuie să intrați în elementul ăsta. Cine nu este în maraton la noi și aici e ca eu, prost am marți, zic, dați, în fiecare marți ne-am pus content să livrez și cred eu. Și eu vă îndemn și voi să faceți aici, dacă aici mă urmăresc cu oameni care vor să fie specialiști și voi ziceți, eu nu ies în live, eu n-am ce spune, înseamnă că voi să aveți de pierdut. Începeți să faceți acțiunile, urmăriți oamenii. Cine este maraton, prima lecție, primii 10 pași și unul dintre pași este urmărește pe cine lucrează în aceeași industrie. Elena, salut! Dezbatem update-urile și viitorul social media. Respectiv, începeți să comunicați, pentru că asta este viitor. Dar care nu știe nimic și idee nu are cum să fac. Speranța, cei care nu știu nimic, există nenea Google, www.google.com, există nenea YouTube, www.youtube.com, există nenea Talmazan, www.iacaișa.elefața.ta. Noi avem acum maratonul, pentru cine e relevant. La noi acum merge, suntem la modulul 3 din 8. Maratonul este 30 de zile, la final de ianuarie o să avem și întâlnire fizică cu toți cei din maraton. Există și întâlnire fizică în care o să ne vedem cu toți. Există un grup în care eu adun antreprenorii și freelancerii și voi puteți acolo să vă găsiți clienți, puteți să vă găsiți între voi. Cineva e targetolog, îi trebuie copywriter. Cineva este media manager, este story maker. Cineva face texte, îi trebuie targetolog. Cineva, asta eu vreau să dezvolt în zona a dată și noi avem deja 103 participanți în grup. De ce? Scrieți-ne în privat după asta. Dumitru, vreau la maraton,
Eu vă dau vouă detaliile, voi participați și încă puteți să mergeți împreună cu toți. Mai mult ca atât, toți participanții din maraton primesc acces la 3 cursuri de bază. Start în social media, pas cu pas și publicitate. De ce încercați și vedeți. Am văzut cei 10 pași. Livia, da, în cei 10 pași eu mă mândresc cu acești 10 pași. Eu nu știu dacă voi ați simțit pe dânșă așa cum eu am vrut să redau. Dar cei sunt pașii care eu i-am trecut? Pașii în care eu cred, pașii care poate să te ajute pe tine ca tu să te inițiezi. De ce? Dacă voi azi nu aveți, voi aveți în față un an, doi, trei să deveniți cel mai bun. Voi aveți în față o lună, două, trei să deveniți inițiat în domeniu. Depinde tare mult de voi. Recomand maratonul, este neclar pentru suflet. Dumitru, maraton din 10, este nectar. Aliona, mersi mult de feedback. Am crezut că este neclar pentru suflet, nota 10. Nectar, da. Aliona este una dintre participanții noștri. Când planificați următorul maraton? Noi avem 3 maratoane. Este maratonul de publicitate, un maraton care, la care participă toți cei care cumpără maratonul de freelance, au bonus maratonul de publicitate. De aceea noi o să avem anul ăsta încă 2 maratoane de freelance. Ele o să fie tot maratoanele este, doar că o să le repetăm în luna martie, mă tincă, și în luna septembrie. Și o să avem în luna aprilie și noiembrie, cam o să avem maratonul de marketing și 2 maratoane de publicitate. Deci fiecare maraton se va repeta de 3 ori pe an. Deci, dar ele sunt preregistrate, voi puteți să încercați neapărat să testați. Tax, aici avem o întrebare. Denis întreabă. Ce crezi despre contestarea UE către Facebook, noile reguli de marketing? În general, elementul de reguli cu Uniunea Europeană, ele se vor constrânge, vor deveni mai sterile, numai pentru oameni, mai generale și în același timp mai penalizatoare pe masă. Adică GDPR-ul, legea cu privire la datele cu care dreptul de procesare a datelor cu caracter personal, elementul de identitate virtuală și datele personale, profilul personal, toate zonele astea fac parte din viitorul nostru, inteligența artificială, toate sunt parte din viitorul care noi o să ne conformăm. Noi nu avem încotro, deși adică voi pur și simplu trebuie să fiți gata. Așa, cei care nu știu nimic, am citit. Dacă sunt întrebări, vă puteți să lăsați în pătrățel sau să intrați în live, faceți request și eu vă accept și vă puteți să vă adresați întrebarea. Însă, per general, avem 2 vectori azi de discuție. Primul vector este probabil cei care faceți publicitate, la voi un cont de publicitate din luna septembrie încă cam, a început să apară o notificare că începând cu 3 ianuarie 2023, adică săptămâna urmă, va intra în vigoare legea nouă de setarea campaniilor automatizate, sau cum se numesc ele, automated ads, ceva de genul ăsta. Trebuie să, formularea nu vine. Și respectiv, acolo sunt tare interesante chestii legate de cum lucrează publicitatea. Ceea ce am observat eu în publicitate este că dacă 5 ani în urmă cu 5 dolari prin Chișinău puteți și Carol Vicerinăc, 2 ani în urmă era deja mai complicat, azi cu 5 dolari nu faci nică. 5 dolari azi nu faci nică în Chișinău, dar dacă mai pui Moldova, în general mori. Dumitru, am mai efectuat maratoane cu alți mentori, ești un geniu, ce explici și redai în acest maraton, pentru că, sincer, prea cine fără mă că ești mulțumesc tare mult, Aliona. Elena, maratonul este merită investiția, doar acționați, ne întrebăm ce mai... Bă, super, Elena. Apropo, toți cei care sunt din cei 50 și ceva de oameni, noi mâine ne vedem cu voi în Life with the Check, este al treilea check săptămânal cu care eu mă văd în Zoom cu participanții de maraton. Scrieți cine din voi este în maraton și care este experiența voastră. Poate voi ajutați pe cineva care este în zona de decizie. Poate pentru cineva este relevant. Eu am citit săptămâna asta toate mesajele voastre. Acolo sunt 100 de participanți și toți au scris cine vrea să fie sau cine este sau ce poate să o ajute. Și asta este extraordinar. Avem de la mămici în concediu de maternitate până la studenți de master și până la oameni care se reprofilează
care lucrează în domeniu sau care nu știu nică și eu vorbesc în limba engleză, iar ei ascultă, pun like și, și gata. Respectiv, în sensul ăsta, puteți face pasul să share-uiți experiența voastră, iar cei care sunt mai îndrăzneți, care sunt mai social podcovane, nu uitați că puteți faceți cu avionașul să trimiteți la vreo doi prieteni cadou cu sămânatul, puteți scrieți în loc de cadou cu sămânatul, пожалуйста, посмотри, буде тебе полезно. Iar dacă vreți partea de maraton, scrieți-mi în privat, maraton 23, maraton detalii și eu o să vă dau vouă în privat în, în Instagram, o să mă găsiți după asta, probabil mă urmăriți, dacă nu mă urmăriți, trebuie să o faceți. Sunt în maraton, cea mai bună alegere, recomand. Elena, mulțumesc foarte mult. Foarte mult și foarte multe informații în maraton. Mersi, maraton e extraordinar, multe informații utile la temă, recomand cu siguranță cei care nu participă, participați. Cei care nu participă, maratonul este 30 de zile. El are o ofertă bonus care eu cred că ea nu va mai fi la alte ediții. Deci, oferta este simplă. 3 cursurile noastre de bază intră în costul maratonului. Respectiv, maratonul costă 99 de euro. Până la lansare, el a costat 29 și la lansare el a avut oferta de 48 de ore de 49 de euro. Respectiv, standard, el este 99 de euro. Voi puteți, eu o să vă fac o ofertă nu din cauza că e hop, dar voi deja ați făcut un efort. Voi sunteți în live. Toți cei care sunt în live, nu sunteți în maraton, vreți să faceți bani din online, nu bani repede cu pipradai, dar vreți să cuprindeți o profesie. Vouă vă dăm oferta de 49 de euro valabilă pentru toți cei care o să ne scrie nouă în privat. Voi puteți încă să intrați, să învățați pentru că el este înregistrat, voi cumpărând azi, mâine deja o să aveți acces la chat și o să puteți beneficiați de toată informația din interiorul ecosistemului, o să puteți beneficiați de instruiri să începeți să învățați de mâine și de am să participați la live-ul numărul 3 care o să fie. Iar la final de lună o să ne vedem într-un offline cu drag cu voi. N-am fost în maraton, dar am fost în mentorat. Da, Valentina e participanta noastră din mentorat. La nivel de mentor freelance, asta este un pachet pentru cei care vor să-și deschidă propria afacere în online sau pentru cei care vor să învețe tet-a-tet cu mine online-ul și Valentina lucra și lucrez. Valentina, încă mai ești la companie din România? Din Moldova a ajuns în România. Tare mă bucur că am achiziționat cursuri și maraton, am aflat momentele date. Da, și vă spuneam că în oferta din maratonul care acum e lansat, 3 cursuri, ele intră bonus. Un maraton de publicitate și 2 cursuri, Facebook pas cu pas, start în social media. Deci voi aveți cum să comunici în rețelele de socializare, cum să comunici în Facebook, cum să lucrezi în Instagram și cum să faci reclamă Facebook, Instagram. Iar maratonul are 8 module. Cum să faci bani, de la ce pornești, care sunt etapele, pas cu pas, contractele, juridic, de unde e clienți, cum să le vinzi, cum să te împachetezi, cu cât să vinzi, tot zona asta, experiența mea este. Plus, sunt întâlniri online și întâlniri offline de la final. Un maraton al Dumitru, așa cum vă dat cadou zile de naștere, cel mai frumos cadou. Da, el se răscumpără, el precis nu este la prețul cât el valorează, pentru că voi de pe un client luați 100-200 de euro și un maraton vă deschide ochii la zeci de clienți. Chiar și în interior oamenii deja au clienți din grup, adică tu ai ori parteneri, ori clienți. Recomand. Un maraton greșeală despre ofertă pentru clienți. Așa, sunt în maraton, informație clar pe înțeles tuturor, energie și motivație. Maratonul este foarte fain, lucrurile se aranjează. Salut, Dumitru, pentru că vrem să lansăm o afacere în vânzări, produse sau servicii. Cu ce recomand să lansăm o afacere în vânzări, produse sau servicii? Unicat. E foarte greu să recomanzi cuiva femeie blondă sau brunetă. Pentru că una este în servicii, ceea ce mie îmi place. Ceea ce eu pot, da? Eu pot presta anumite servicii. Alta este când eu lansez o afacere care are produs. Promovarea unui produs are o altă manieră de lucru. Are un alt marketing. Are o altă, total o altă abordare. Adică promovarea produsului ea e mai riscantă, ea deseori câteodată are marjă mai mare,
Cu toate că azi noi avem în servicii zeci de business-uri care bat tăte fabricile și tăte zona dată. De aceea eu nu aș pune întrebarea produs sau serviciu mai mult, dar aș pune întrebarea ce te percepi tu? Care este fișca? Tu poți să vinzi, tu știi marketingul, tu ești fizic, poți să ai tărie. Ce ești tu? Al doilea factor, ce interes este în piață, te uiți și este interesant. E mult mai ușor să te lansezi într-o afacere unde sunt clienți decât un business ideal în care numai tu ești unic pe piață și ia ca tăte șorșelile le iei în cap numai tu. Dar așa le împarți la tăți. Și investiția. Da? Câți bani vrei să faci? Tot e o întrebare bună. Pentru că domeniul îți depinde. Așa. Sunt la Cluj, manager marketing și am în echipă. Ai, tatera mama lui. Atunci îmi părea real ce îmi zicea, iar după 3 luni s-a devenit. Așa, mă bucur foarte mult, Valentina, mă bucur că ești aici, mă bucur că mă auzi. Eu sper că și tu te bucuri. Bravo, dă-i bătaie înainte, noi suntem alături. Vrem curs pentru YouTube, n-aveți? YouTube-ul, un canal strategic, extraordinar, frumos, corect. Dă-mi titel. Noi nu creăm cursuri pe produse unde nu ne pricepem, ori unde nu e posibil de făcut bani. Înțelegeți, asta este activitatea mea, asta este business-ul meu. Eu mă învăț, capăt experiență, împachetez în produse toate cunoștințele mele, ca voi să nu treceți 5 ani, cum am făcut eu cu agenție, dar să o treceți în jumătate de an. Respectiv, YouTube-ul, eu încă nu fac curs, nu din cauza că eu n-am YouTube, din cauza că n-am făcut eu și vlog și canal, dar din cauza că în țara noastră, cel puțin în Moldova, unde eu mă aflu, YouTube-ul este foarte, foarte micuț. Populare sunt doar canalele de nișă cu audiență mare. Ha-ha-hi-hi, culinare, ha-ha-hi-hi, ha-ha-hi-hi, ha-ha-hi-hi. Da? Adică foarte rar o să vezi YouTube-uri de brand. Excepție este Darwin, mă tic, ca magazin. Dar, spre exemplu, cacoita brutărie să aibă YouTube cu 2 milioane de, sau cu 100 de mii de followeri sau 100 de mii de vizualizări. Asta mai e rar. De ce? YouTube-ul deseori este playlist în care noi încărcăm. Foarte bine amuie intră shorts-urile. Și dacă voi lucrați în social media corect, dacă voi lucrați pe sistem de reciclare a contentului și voi aveți pe de o parte un video vertical care îl încărcați în TikTok, în Reels, în Shorts YouTube, voi aveți posibilitatea să activați acest canal. Eu am câteva canale, am testat, e scump. YouTube-ul e scump. Publicitatea nu e posibilă deja, respectiv mare database noi nu putem aborda în YouTube. De ce? Dar YouTube pentru copii au de obicei multe vizualizări. YouTube-ul pentru copii este unboxing-ul, este Mr. Max și toți frații lui și asta sunt proiecte care, știți, este așa o chestie, eu când am început social media, am început un canal de YouTube pentru vizibilitatea brandului meu, se numea Digital Uncensored. Noi facem interviuri și noi facem interviuri cu oameni care sunt mai populari ca noi pentru ca să facem transfer de imagine. Și eu facem interviu cu Emilian Crețu. Asta era în anul 2014. Interviurile încă nu m-a părut surdudi. Nu erau interviuri aproape. Eu pot spune că era numai Vedac Show, Iliușa. Și încă vreo doi. Adică nu erau interviuri. Noi plătim 300 de euro per un video. Și facem 2 videouri pe lună, 600 de euro în 2014, noi toți banii care îi facem în business, îi investim, reinvestim în imagine. Și pe atunci am făcut interviu cu Emilian Crețu, el încă nu era popular, atât de cum e azi, deja Dora Show, el numai face, era la teatru. Și eu în teatru, țin minte, făceam interviu și l-am întrebat legat de bani. YouTube, succes. Și el a spus un lucru care eu rezonam și atunci și rezonez și acum. Dar să faci YouTube de dragul banilor, el spunea, nu are niciun sens. Tu trebuie să faci activitate pentru că tu nu poți să nu faci. Iar rezultatul sunt like-urile, sunt banii, sunt restul. Adică eu știu foarte bine că la ai mei cont nou de 2800 de oameni în Instagram, eu n-am 1 milion de vizualizări.
Eu n-am 400.000 de oameni. Care 400.000? 100 de oameni n-am în live. Eu să am între 20 și 80 de oameni în live. E că asta e range-ul meu. Și eu înțelegând aceste momente, eu nu fac asta de dragul la sute de vizualizări. Dar eu fac aceste live-uri în fiecare marți pentru primul lucru din viață, care se cheamă eu îmi călesc caracterul. Voi nu vă închipuiți cât e de greu mie să rămân după lucru, să mai aștept o oră și să încep să vorbesc cu oameni care pot trăi și fără mine. E că asta e foarte greu. E că tu în orice moment poți să ieși. Dar rămâi oară nouă, eu încă n-am mâncat, n-am fost acasă și eu mă duc și îți dă pe ce fac asta. Și eu fac asta pentru că eu nu pot să nu fac asta. E că voi trebuie să vă găsiți industria, să lucrați în social media, să faceți canale de YouTube pentru copii, nu din cauza că canale de YouTube populare și tu îl pui pe copilul tău ca el să despacheteze și tu spui, blin, noi nu avem milioane de vizualizări. Dar pentru că tu asta faci, pentru că ți-a asta îți place. E că tu întotdeauna erai de asta care era cu Vorgher Răitul. Și prost amuia ți-a pus camera. E că cel mai bun conținut este când ție pur și simplu ți-a pus camera sau punând camera s-a adeverit că tu ești parte din tot asta. Dar dacă noi nu avem această sincronizare instantă, atunci soluția este munca asiduă asupra noastră. Și munca asiduă asupra noastră este ca ceea ce fac eu acum. Puteți fi 5, puteți fi 3, eu în fiecare marți vreau să încerc. Eu am planificarea anului 2023. Eu am planificat 45 de live-uri pentru anul 2023. În fiecare marți. Excepții pot fi webinarele, dar noi le-am amânat pe miercuri, înseamnă că marțile se eliberează. Eu nu știu dacă eu mă țin de tete, dar asta este un principiu în care pe de o parte eu sunt responsabil că eu ies în față și spun eu sunt digital marketing, Facebook expert certificat, MBA, mama lui și pot să te învăț pe tine ceva. Și eu de aici stau și nu fac ceea ce zic. Deci când tu ai client și clientul intră în Instagramul tău, dar Instagramul tău e închis sau poza de profil e o șpearcă sau contentul e spălășit și ții luna și corabile în palmă sau numai tu și iubi sau numai tu și copchilul, atunci întrebarea este, de ce fel de sământ tu ești? Ce poți tu pe mine să mă înveți dacă tu încă n-ai făcut la tine curățenie? Există condiții de astea. La mine în sat există o femeie, o cheamă Chiochea Valea. Femeie de treabă. E născut pe 26 mai ca și mine. Chiochea Valea Macahniuc. Chiochea Valea a lucrat toată viața cu ziua. E ca toată viața de când o țin minte eu a lucrat cu ziua. La dânsă ce mai aproape a muia de amfișorul crescut și-a făcut curat, dar ce mai zadripănă gospodărie era. Murdar, gardul rupt, pereții nelichiți, adică o leacă pat bamjare și ei le plășeau cu pitiu, dar ei lucrau cu ziua. Și fășeau curat, și la un vecin, și la doilea, și la treilea, la dejnograde, bardac polnei, dar la alții fășeau lună. Dar asta sunt excepții. De regulă, tu dacă ești sămâmșic și eu amuia intru și văd ID-ul tău, care este nu știu cum, nu știu care, X underline jos, și nu există ID corect, înseamnă că cum tu poți să-mi faci nie la business-ul meu mai bun? Eu intru la tine în conținut și eu nu înțeleg că tu te ocupi cu SMM, dar tu cum o să faci pe alții ca să înțeleagă că eu mă ocup cu ferestrele? De aceea, primul pas de implementare a maratonului, a cunoștinților din nenea YouTube, din nenea Google sau nenea Talmazan, este aplicabilitatea cunoștinților pe proiectul personal, care te numești tu, sau pe un proiect inventat care se numește hobby. Adică voi pur și simplu aveți nevoie de practică. Dacă voi să țineți în teorie toate cunoștințele, n-a să se prinească nică. Voi continuu o să spuneți, ia ca așa maraton, ia ca așa cursuri, ia ca tare bun, tare ghiri mai vorbește. Și când intru în pagină, acolo nu-i dublă autentificare. Dar câte ori numai eu, în trei cursuri, eu de 10 ori zic, dublă autentificare, nume, prenume, cam buletin, ID-ul, tarat, eu spun asta 10 de ori. Mă scuzați că bat, eu mă enervez prost. Dar ideea este că eu zic atâtea ori și pe urmă vin la mine oameni și spun, apucum, business manager asta, când eu deschid business suit și acolo eu văd informații? De ce?
Haideți să, unu, dacă sărim la vârtălăt cu sapă și spunem că noi suntem freelancer sau angajate să mămșim, marketing sau suntem agenții, haideți să prestăm serviciu maximal calitativ. Dacă noi suntem proprietari, da? Sunteți proprietari de afacere. Nu învinuiți prestatorul dacă el a reușit să vă amăjească. Tu ești responsabil să te informezi atunci când cumperi ceva. Nu cumpăra căcaita figinea de pe AliExpress, nu acolo era scris în chinez, nici nu era cutie. Și tu deschizi și zici, blin, dar ce să fac cu asta? Apoi că cam așa ceva sprinești când tu ești proprietar de afacere. Tu angajezi un asemăimșic, el ți-ați faci căcaita figinea și tu pe urmă spui, blin, dar păi că la mine ăștia au luat 300 de euro și făceau niște postări. După el, tu ești responsabil să accepți ori să refuzi. De aceea, informați-vă în primul rând voi. Eu am privit vreo 10 ani în urmă filmul Jobs. 5 ani în urmă versiunea nouă. Și eu m-am îndrăgostit de fraza Stay Foolish, Stay Hungry. Știți, el are acest element. Eu m-am îndrăgostit de tot ce înseamnă Apple, ecosistemul, legătura, dar el este așa o frază, Stay Foolish, Stay Hungry. Și el a povestit că atunci când el l-a alungat pe dânsul din Apple, nu, cel puțin film, așa zice, când el a plecat din Apple și a deschis proiectul Nexus, Next, el a spus că единственное, что они не смогли взять, это мой мозг. Deci, unica ce ei nu au putut să iei, ei i-au luat firma, i-au luat condițiile, deci ți-au luat toate activele, hai să spunem așa. Unica ce nu au luat, asta este creierul, pentru că creierul este întotdeauna cu mine. Și pe mine, e ca ani în buni în urmă, asta prost asenilă. Că ne-a mai nipofi ca să închidă Instagram-ul, ca să închidă Facebook-ul, ca să știți voi mai în live, că n-ați știți voi mai în live, ca să cumpărați voi maraton, că voi n-ați cumpărați maraton. Eu cu mine îs eu. Eu mâine pot și eu și SMM-șic, și plitacnic, și ștucaturșic, și hamal, și haval, și freță pot și eu. Adică eu prostă prinesc caif de la faptul că eu mă am pe mine, creierul meu. Și atunci eu maximal am depus efort să investesc în asta. De ce? Dacă voi azi stați la situația că, băi, să fac asta sau asta, și tu nu te pricepi nici la asta, și bucătar, 100%, atunci voi întrebați-vă, dacă mâine se stânge sfetul, și ești tu? E ca mâine, te-a lăsat bărbatul, te-a lăsat femeie, te-a lăsat șeful, te-a lăsat țara asta, te-a lăsat Dumnezeu, tăi te-a lăsat. Cu ce ai rămas tu? Scrii texte, gine, poți negociezi, ești adaptabil, ești fizic bun. Ce ești tu? Și e că asta este puterea ta. Puterea ta în rusă se numește suhoi ostatăc. Atunci când noi înțelegem că tot restul sunt decorații, azi în TikTok, mâine în Instagram, păi mâine Clubhouse, nu-i pofi unde să fac live. Problema este că eu nu-l fac. E ca pofi că este live și pe TikTok, și pe Facebook, și pe YouTube, și pe Clubhouse, și pe Instagram. Sens în instrumentele astea dacă eu nu le folosesc. Și atunci, tu îți dai seama că tu ori ești responsabil de abilitățile tale și le dezvolți, ori tu nu te jalui. De aceea eu tare mult sper că voi veți simți acest vibe și veți înțelege că nimic nu vă este dator în viața asta. Tu ca SMM și că ești obligat să-mi prestezi mie serviciu. Tu ca director, ca șef, ești obligat să înțelegi și îți vând eu ție. Dacă eu am putut să te îndoi, abilitatea mea. Dacă tu ai putut să-mi negociezi mai mult, abilitatea ta. Dezvoltă-te. Dacă tu nu știi, nu sări la vârtălăt. Ești învață întâi o leacă. Ești treci un curs de la un speaker de la doilea. Cei care sunteți în maraton, eu vorbesc despre 10 pași și unul din pași este identifică acei speakeri, acei oameni care vorbesc și ei nu te enervează. Dacă eu mă vorbesc și pe tine te enervează, înseamnă că tu n-ați mă asculți pe mine. Adică ți-e să pare că eu mă vorbesc, că eu utriroiu, da? Și tu spui, blin, hai termin, nu ne aproape nemudul ăsta.
mai bine să se vorbește așa. Social media este o rețeauă. Sau invers, eu trebuie să vorbesc cât mai pe bârlâschi, pentru că sunt și mai aproape. Adică fiecare speaker are o manieră de vorbire. Și că tu trebuie să te regăsești, pentru că tu să auzi și el zice. Pentru că dacă tu n-auzi și el zici, tu n-ai să te înveți nimic. Respectiv, unul din pași este tu să-ți identifici acești speakeri. Și ei gratuit au de fica. Ei au cu plată mică, ei au cu plată scumpă. E ca unul dintre speakeri în business, cu colegii mei de la Thomason School, discutam că este un pachet interesant, Ayaz Shabudinov, probabil știți, el are pentru infobusiness. Și el are amuia un curs. Și noi că stăm și ne gândim, noi bani nu avem, dar ne gândim că ar fi interesant. Vă închipuiți, el face un curs. Ca să participi eu 3 zile cu Ayaz, în Dubai, fără costuri suplimentare, costurile mi le asum eu, doar participarea, 3 zile în Dubai, cu dânsul, nu tetă-tetă, într-un grup mic, în care el o să dea cunoștință cum azi infobusiness-ul, adică cum azi instruirile, poți să duc rezultat, costă 21.000 de euro. 3 zile. Tetă-tet costă 60.000 de euro, 5 milioane de ruble. Vă închipuiți ce fel de nivel? Eu banii ăștia nu i-am. Dar azi, dacă eu aș avea, eu aș cumpăra. Adică eu e ca mă uit, eu rezonez cum el vorbește. Și eu mă uit și eu spun, băi, eu aș lua de 30.000 de euro. Întrebarea nu este în preț. Că tu azi te uiți 49 de euro, maratonul îți pare scump, dar ia-te un măleaiu. 49 de euro te-ai cheltuit la alte. Ai fost la restaurant și tamane ca 3 oameni, 800 lei. Întrebarea este, înseamnă că eu n-am ajuns la sufletul tău, înseamnă că eu te beneblizăc, înseamnă că ție nu-ți trebuie, înseamnă că tu încă n-ai realizat. Adică e ca zeci de motive. Dar dacă rezonează, atunci în privat îmi scrii maraton. Eu n-am strâng 30.000 de euro din 60 de oameni, chiar dacă te-ți scumpere. A mi-ar trebui vreo 2.000 de oameni ca să mă duc eu să mă instruiesc. Dar eu pe an investesc, cred că până la 2-3.000 de euro minim, investesc în instruire. Instruirea este mască, asta cu plată. Dar sunt și zeci de live-uri, webinarii, YouTube-uri care sunt și mai mult ca atât pe diferite domenii. Așa că, stimați colegi, prieteni, toți cei care mă priviți acum, dacă voi sunteți în tema social media, angajat, freelancer, agenție sau business și toți aveți treabă cu Facebook, Instagram, social media, digital marketing. Mesajul meu azi este că pe noi ne așteaptă în 2023 o cerere extrem de mare a specialiștilor global. Noi vorbim național, dar global 100%. Național precisă și necesitate de specialiști. In-house ideal. Part-time tot nu rău. Freelanceri tare ghinișor. Agenții tot așa și. Companiile care nu au bugete vor trebui să se autodezvolte. Pentru că ei singuri spate să facă un stories, un reels, o postare, un bus post și va tu gumbigom. Dezvoltați-vă în această zonă, pentru că voi n-ați să aveți bani de influenceri, voi n-ați să aveți bani de presă digitală, voi n-ați să aveți bani de televiziune, voi n-ați să aveți bani de radio. Nu din cauza că bani n-aveți, dar din cauza că prioritatea și eficiența costului per lead în majoritatea situațiilor. Cineva din voi poate spui, Dumitru, noi tot avem tot ghine. Dar, per general, strede temperatura pe baliță, oamenii vor avea doar 3, 5, 10 mii de euro pe an pe marketing. Și din 3, 5, 10 mii de euro pe an pe marketing, nu poți să lichești o babă mare. O să trebuiască de focusat pe ceva numai. Nu există mulți bani. Eu, personal, cheltui în jur de 10-20 de mii de euro pe an pe marketing. Și eu nu pot să-mi permit televiziune personală la nivel de comandă sau constant influencer sau constant radio. Eu focusez pe canalele care cu mai mare return of investment. De aceea, dacă voi sunteți angajat freelancer sau agenție, voi trebuie să fiți la maratonul nostru care este deja la a treia zi și el durează până la finele lunii, el conține 8 module, bonus, primiți 3 cursuri și la final de lună noi ne vedem offline cu cei care sunt din Moldova sau poate să vină în Chișinău și online cei care o să fie din alte țări. El e doar 49 de euro pentru cei din ofertă,
El a costat 29 pentru cei care au fost în pre-sale, 49 în webinar l-am dat și costul lui este 99. Dacă voi nu îmi scrieți, dar mă sunați, el va fi 99. Dar dacă îmi scrieți în Instagram, Dumitru Maraton, detalii, atunci eu vă fac ofertă, vă facem acces și noi săptămânal ne vedem în live-uri în grup. Acolo în grup sunt peste 100 de persoane deja, care sunt și aici, cei care sunt de mai demult, ați văzut, eu odată, inclusiv și feedback-ul, și care pot să facă schimb de experiență, schimb de servicii și schimb de clienți. Un media manager poate solicite un content manager să-l ajute cu un client pentru un mai mare. Deci pupați-vă între voi. Și cu drag, dacă pot să vă mai fi util, eu vă stau la dispoziție. Contul meu de Instagram va fi despre business, marketing, eu administrez 3 afaceri, Promcapsula, ASAP Digital Team, Talmazan School. Mă împărtăș maximal cu ce pot. Încă o dată repet, sarcina acestor live-uri este a mea. Voi sunteți doar spectatori care m-au ajutat să trec de partea bariera psihologică de a continua să vorbesc cu mine ca un idiot în cameră, uitându-mă tot la mine. Dar tare, măcar ghine că îmi place de mine. E ca măcar asta e plus. Că tot o oră stai să te uiți la tine și nu-ți plac cum arăți, asta vopși e catastrofă. Așa că eu marță de marță voi încerca să ies cu noutăți, gânduri sau concluzii. Periodic vă rog mult, susțineți-mă și dați un share, faceți un screen, tăguiți-mă, dați feedback-ul vostru, puneți întrebările voastre, eu sunt destul de receptiv, vă știți, în zona de social media. Cât încă nu avem tare, tare, tare mult de lucru, noi putem să vă fim utili la majoritate prin a vă da un feedback. În rest, cei care vor intensiv, există mentoratele noastre, cei care vor inițiere, există maratoanele, cei care nu vor nică, tot e o variantă, fiți pe fir, puneți like-uri, faceți tag-uri și universul cumva îți vă răspătească și el într-o zi. De aceea, eu pentru ziua de marți, vă doresc o seară excepțională, vă mulțumesc mult că ați fost aici în 60 ceva de suflete active, total unul iese, unul intră, dar oricum o parte bună ați stat aici. Vă mulțumesc mult pentru stories-uri cei care ați făcut, ați taguit, cei care ați scris în privat, maraton, o să aveți oferta cu 3 cursuri gratuite și cu tot ce e necesar voi să vă inițiați și startați în social media, cu un grup și cu oportunitate în anul ăsta să faceți treabă bună, să faceți treabă pentru voi sau pentru alții. Așa că, acum pe final, haideți să vedem încă o dată toate inimioarele voastre, dacă v-a intrat life-ul de azi. Acestea fiind spuse, eu vă mulțumesc, vă doresc de toate să aveți, să ne dați și nouă like-uri, share-uri, comentarii, apă curată în casă, gânduri bune în cap și mulți, mulți clienți, indiferent de care o să-i aveți. Seară bună la toți, mersi de feedback, de stories-uri, de tot ce faceți și ne auzim cu drag zilnic în stories, iar marțea, ora 21:00, în live-uri. Pa ca la toți, succes!